o apă. Bună seara, domnișoară. Bună seara, comisare! Bună seara. Bună seara! Bună seara. Bună seara, gata, am înțeles. Dar ce căutați dumneavoastră aici? Lasă prostiile, ce aveți în servietă? Ai vrea dumneata să știi? Păi da, chiar aș vrea. Păi atunci hai să mergem sus în cameră să-ți arăt. Dar ai putea să-mi arăși aici? Nu mai bine mergem noi sus în cameră să-ți arăt? Crezi că sunt fraier? Știu că este o capcană. Spune-mi ce ai în diplomat. Aoleu, am o bombă și o să o detonez în clipa asta dacă nu vrei să mergi sus cu mine, ai înțeles? Știam eu că planifici un atentat. O bombă sexy, cărând după ea o bombă. Dublu pericol. Hai. Dă-mi servietă. Lasă că o iau eu. Bine. Stai că mi-am uitat mănușile.